Am un mesaj pentru domnul Predoiu. Domnul Predoiu a declarat și a asumat, a spus că este obligație pentru el ca reprezentant al Dreptei, ca în situația în care este mai slab cotat în sondaje, într-un sondaj comun, se va retrage în favoarea celui mai bine clasat. Acest lucru s-a întâmplat, s-a făcut sondajul, PNL a fost invitat să-l auditeze, în continuare toate datele sondajului le sunt disponibile ca să-l verifice. Domnul Predoiu trebuie să tragă concluzia de aici, să se retragă sau va fi responsabil pentru victoria PSD-ului la alegerile din 5 iunie.